Găsit la un nou episod din Brawl Stars. Astăzi o să facem 12.000 de trofee. O să jucăm cu Nani. După cum vedeți, mi-a picat și Nani. S-a băgat un jucător nou pe nume Byron. Numai că e pe shop, dar costă 350 de gemuri și eu trebuie să bag 1.000.000 în joc ca să-l cumpăr. Și eu nu bag bani în joc. Da. O să jucăm la mapa asta. O vedeți aici. O să selectăm și o să dăm pe ea. Și astăzi o să facem 12.000 de trofee, după cum v-am zis la început. Da, și o să facem cu Nani. Poate ne pică ceva nou din Megabox, dar nu sunt prea atât de curios. Păi și așa nu o să-mi pice nimic, dar oricum vreau să fac 12.000. La episodul ăsta, după cum facem 12.000 de trofee și 12.000 de like-uri. Aici vrea să strângem. Poate o să ne pice ceva nou din Megabox, dar oricum eu am 4 gadgeturi de luat. L-am upgradat pe Brock, am văzut că are gadgeturi foarte bune. Gadget nou e cel mai bun din joc. Mersi. Îmi stau aici deocamdată în colț. Să nu vină oameni pe mine prea mult ca să pierd chiar pe locul ăsta. Nu prea vrea. Cred că e o roză aici. Da. Cred că pe locul 4 o să-mi dea câteva trofei, da. 5 trofei. După cum vedeți, trofeile mele o să fie ceva episodul ăsta ca să facem. Să dureze ceva. Dar o să încercăm să facem. Hai să nu mai lungim cu vorba și ne punem pe jucată. Avem să ne jucăm azi. Nu să mă mai bag în colțul ăsta. Bă! Nu a ajuns Jackie acolo, nu trebuia să duc acolo pe catapultă. Da. Nu se postez chiar atâta de zilnic episoade. N-am mai postat cred că de o lună, două. Și de asta m-am apucat iar. Cred că am dat pe locul 9. Da. Dar erau minus 4 trofei. O să juc atunci, dacă e așa. O să jucăm tot cu bani, dar jucăm la început. Astăzi o să facem 12.000. Am zis, nu cred că o să-mi pice ceva din Megabox. Că la Megabox-ul ăla de pe shop cu PowerPoint-uri. L-am deschis, Big Box-ul nu a picat nimic, dar din Megabox nu a picat Nani. De acolo l-am luat-o pe Nani. Cred că o să încerc. Cred că Coletul o să încerce să mă omoare. Da, nu-i prea merge. Dacă ar da. Ba da.
După cum vă ziceam, nu o să meargă lui Colette, că nu are un jucător de bază. Nu are chiar atât de mult viață, dar are mult damage. Adică dă mult damage, nu are. Da, am dat cam prost asta. Da, nu aveam cum să nu rezist. Prefer să joc cu altcineva sau nu. Facem metoda asta. Nu iau niciun power, stau în bușuri până să termin meciul. Adică mă bag în bușul ăsta. Da, mă bag în bușul ăsta și stau aici. Nu fac nimic, doar mă mișc așa. Că văd că mai intră câțiva. Dacă vin pe mine... Cred că l-am văzut. Stau aici să văd să nu mă omoare. Dar cred că o să ies la un moment dat. Cred că o să ies de acum. Da, ies. Știu cum o văzut. Bine și Nanie și mă omoră, dar... Nu, Roza era pe cale să mă omoare. Da, și până la urmă tot am murit, deci... O să joc cu alt jucător. Nici eu nu-s decis cu cine să joc. Încă joc cu Leo. Oare face ceva? Nu reușim să facem niște trofei. 10, 20, 30. Sper să reușim. Văd că mai este o legendară aici. Mai bine sparg chesturile astea de aici. Ultima are 7 power-uri. Dar presupun că o să moară aici. Și el are tocmai 9 power-uri. Cam rău, cred că el o să câștige. Când văd că stă cu puterea pregătită. Plec de aici de lângă el că nu vreau să mor. După cum vedeți, am 2 power-uri și cam mai greu de crezut pentru mine. Bun. Presupun că o să mă las bătut. Și așa nu mai pot să mai rezist. Nu mai dă 2 hituri. E bun și locul 2. Factor plus 8 trofei, perfect. Mai bine avansăm un trofei decât să scădem. Și să scrieți în comentarii câte trofei aveți dacă vă jucați. Nu știu, eu mă joc, mi-am place. Îmi place jocul meu preferat. Mă joc încă în fiecare zi.
place jocul ăsta la nebunie. Cred că o să ies de aici. O să mai caut victime. Eu spun că o să-l omor. N-are cum să ajungă la mine. N-are cum să se încarce puterea. Doar dacă se duce pe alt player. Cred că o să mor aici. La odată aia ca să se încarce puterea, da. L-a omorât-o el primul. Ce vrea să mor. Se pare că a mai rămas cu el primul care are 8 power-uri și nu e chiar atât de bine. Dar nu știu cum m-a ghicit. Asta cum v-am zis, iar e bun locul 2. Mai avem stat să calculez. Încă 46 de trofei și facem 12.000. E bun, deocamdată. Așa, bună, mă murtă pe max. Nu știam mișcarea, așa că... Cred că îmi dau puterea. Mă ascund într-un buș. La fix. Cred că și el e pe aici. Că am văzut în el primul. O roză. Oricum n-are cum să ajungă la mine roza, așa că... de acolo. Îi dăm amândoi în ea. Mă, că dacă îi bat pe Carl, perfect. Așa e bun. Dar oricum nu-l mai bat pe ăsta. Văd că am puțină viață și... Că s-ar mai putea să-l mai bat. Da, am obășut. Da, tot de la fel, locul 2 bun. Se pare că cu Leon am avansat puțin câte puțin în trofee. Dacă mai câștig meciul ăsta pe locul 2, perfect. Mă duc tot pe margine, nu vreau să mă duc în mijloc să pierd. Da, 4-5 meciuri numai pe locul 2 am câștigat. Ceea ce e bine. Care o să am, care am avansat în trofei. Văd că Tara cam are gadget-ul și s-a uitat la mine unde sunt. Adică s-a uitat la toate fișurile. Nu s-a uitat la mine. Uite, acum iar s-a uitat.
Nu s-a dus gadget-ul acum. Cred că o să omor când am o ies pe mine. Vă dat gadget-ul. Ne pare că am pierdut niște trofee, ceea ce nu-i bine. Vezi dacă auziți sunete de ronțăiet că mâncam o acadea. Ce îmi place skin-ul la Pitara. Deci n-am gemuri să-l cumpăr și nu bag bani în joc. După cum v-am zis. Văd că tare că mă avansează în power și ce nu-i bine. Și am luat și eu 3 power-uri în sfârșit. Mai 3 jucători care cred că sunt pe aici și pentru fișuri. Da. Da, tot pe locul 2 am câștigat. Ceea ce iarăși bine. Înseamnă că o să facem trofeele. Ceea ce e foarte, foarte bine. Scrieți în comentarii de câte ori am zis foarte bine. Așa. Acolo rost 2 power-uri. Uite-l pe Mortis acolo. Care nu cred că o să-l reușesc să-l omor. TG are 7 power-uri. Cred că mă ascund în tufișul ăla și stau aici. Da, nu vreau să stau aici, că după o să vine Jack aici. Și era până moare. Îmi pare rău, doamne. Ai încercat tu cât ai încercat să mă omor, dar... Da, după cum vedeți, mai sunt 6 playeri. Așa. 4, cred că mai este, da, un tic, ba nu, Mortis, Jackie și eu. Adică cred că Jackie o să câștige, garantat. Da, Jackie. E pe aici pentru fiș, ce vă ziceam. Da, Jackie câștige. Da-i bun. Am văzut că îl chema Lulu. Bun. 11.973. Mai facem meciul ăsta. Adică mai facem încă... Doar o bucată dacă mine. Tâlpirișul acolo. Uite cât de multe power-uri acolo, cred că mă duc de tăliau. Și poate facem și noi un win acum. Dacă luăm power-uri. Da, cred că Rico o să facă win. Eu am ieșit pe locul 5. Ceea ce avem 11.700, da, 11.975. Mai avem încă
25 de trofee și facem toate trofeele. Adică facem 25. Nu o să mă bag în mijloc, că ați văzut ce mi s-a întâmplat atunci. Și nu mai vreau să mi se mai întâmple asta. Joc defensiv acum. Cred că o să mă omoare Colet. După cum joacă. Da. Știam că o să mă omoare. Și cred că o să-l lăsăm pe Leon sau să mai jucăm un meci sau să mai dăm un meci. Ca să vedem. După aia trebuie să ies. Trebuie să plec o leacă. Doar 2 minute atâta. Doar nu plec din cameră. Stau aici afară. Am niște treabă. Așa am furat powerul de ele. Nu știu unde știa. Hai că plec o leacă și mă întorc. După cum v-am zis că am tot nici 2 secunde aproape că nu a durat. Dar o să schimbăm jucătorul că văd că am pierdut trofei multe. 12 trofee. Ceea ce nu e bine. Și o să jucăm, da, o să schimbăm asta. Să jucăm la mapa asta. Cine joc la mapa. Mănânc și o bomboană. Dacă am greu să fac trofeile astea. Ori să facem în alt episod. E bine îl facem în ăsta. Ce zice, să-l facem în ăsta, să-l facem în alt episod? Eu zic să-l facem în ăsta. Dacă să împici un brawler nou din Megabox, să facem alt episod care îl facem la rang 20. Chiar și la rang 15. Cred că o să mă duc pe mijloc ca să văd dacă nu-i vreun unul pe aici. Văd că dă-i Jackie. Și atât, care m-a omorât. Da, și prietenii nu au murit, înseamnă că am pierdut trofee multe. Bă, sincer, aș mai juca cu Leon, dar cred că pierd meciuri multe. După aia nu mai fac trofeile. Dacă ne șeau, da, cred că... Dar bine că nu era niciun în mijloc, dacă nu acum muream. Cred că o să mă omoare pe stau aici mai bine. Cred că o să punem pauză pe video și eu
să revenim cu trofeele. Punem pauză pe video și revenim cu trofeele. Ne vedem după aia.